Are nervi, vrea în brațe. Ce? Să-mi fac acolo pentru velă, știi? Nu trebuie un fir să bag acolo și... Păi aveți ce? Copilul meu! M-ați putea de unde găsești un fir. E închis dacă îți dai nici momentele. Mă doar fereferii. Mă doar tai că s-o are textul acolo ce tare, ce tare acolo. Aoleu, nervosule! Nu mai vrea să stea acolo, are nervi. Eu tu. Unde duci? Băi, un clap. Eu tu. Unde ajunge eu? Tit! Iar mai cu spatele merge, mă. Trebuie să-i faci așa. Acum, iar îi faci loc. Ia uite. Ce face, mă, copilul? Lasă să învață să dea din picioare și audă unde Să uită mai la Marian și de-aia învață face. să ridice în picioare. Așa, mă, fetița mea, mă. Mama, ia și mine, că am și Are nervi. Hai, da! Haide, dă un beici. Gata, mai stați? Nu Nu, trebuie să mergem până la mine, la mine. Papa? Hai, papa. Pa, pa. Fii de papa. Dimineața vin cu anul? Și te bagi în scaun. Așa, mă, copilul, ridică-te, mă. Așa, mă, nervioasă-te, mă. Dă-i acolo cu pumnul, mă. Pica-i de vină. V-am pus și era să Ai fost mai grea ca mine. Hai la mine, hai. Știi că dacă Hai, nu pui ia. asta aici, Ia telefonul, ia telefonul. Hai, vină încoace, vină. Ar vrea să vină, mă, dar nu știe mă, cu faza să meargă. Vrea să mai împinge și într-o parte, ai văzut? Da. Merge și într-o parte. Vrea să vină, dar nu știe. Hai la mine, hai. și dacă învață, Hai, că mă, fetița mea, mă. Uite, uite, uite. Oleu. Iată că merge, vezi dacă s-a împițenează. Da, mă. Vrea scoasă de mine. Lasă așa să mai vină, să mai meargă. Ia ține ca puțin ăsta. Dar vezi cum mai plânge acum. Ia, păi îi rup picioare dacă trage așa. aoleu! Haide, n-ai asta. Da, asta îl faci paranele astea mică. Nu, decât ăla, titi. Gata, gata, nu te fiți omul. Nu mai vrea să te găsi. Gata, mă! Am apetit omul. N-a venit să o găsești tu cealaltă. Hai, nu mai vrea unul. Dacă nu mai vrea, nu mai vrea acum. Ce vrei tu? Oleleu, oleleu, nervosule. Dar cred că e foame. Că e foame la tine așa. Nervosule.